Bună ziua și bine v-am găsit la Sezon Agricol. Deci mă aflu în aceeași livadă de prun, a doua zi muncim în această livadă și aș vrea să vă arăt câteva lucrări care este important de le efectuat corect și anume la cultura prunului. Deci este foarte important fiindcă sunt careva reguli care trebuie de urmat aceste reguli, fiindcă în caz contrar facem niște gafe care este greu de corectat. Deci haideți să vedem ce avem noi aici. Avem un pom de prun, ați mai văzut în filmulețul precedent, sunt niște pomi de aproximativ 4-5 ani și efectuând tăieri, probabil ați observat că extremitățile ramurilor noi nu le pișcăm. Adică orice tăiere de coborârea coroanei, haideți să mă dau mai în spate, orice tăiere de coborârea coroanei, spre exemplu, noi avem de coroana să fie la acest nivel. Noi nu retezăm ramurile aici, noi nu le retezăm. Noi facem tăieri de trecere. De ce se fac aceste tăieri de trecere? Și haideți să vă arăt ce înseamnă o tăiere de trecere. Deci, spre exemplu, aici eu am o bifurcație, am o ramură mai scurtuță, haideți așa să vedem, o ramură mai scurtuță și o ramură mai lungă. Eu vreau să fac pomul la acest nivel. Deci eu nu retez această ramură, ci mă apropii aici și fac tăitură de trecere. De la o ramură la alta. Deci poftim, am făcut o trecere la această ramură. Ce îmi dă acest lucru? Și apropo, după care eu nu scurtez niciodată, nici într-un caz, aceste ramuri de un an, ele sunt mai roșii la culoare, deci ramurile de 2 ani, de 3 ani și așa mai departe sunt gri, verzui, iar ramurile de un an sunt roșii. Deci nu confundați, fiindcă este foarte important să cunoaștem care sunt ramurile de un an. Aceste ramuri noi nu le scurtăm nici într-un caz, fiindcă dacă noi vom face o tăiere, vom face o tăietură pe o ramură de un an, haideți, spre exemplu, aici am luat și am pișcat, cum practică majoritatea, deci poftim ramura de un an și eu am pișcat-o, am scurtat-o. Ce rezultă din acest lucru? Din primii 4-5 muguri din extremitate vor porni lăstari în anul viitor. Acești lăstari de regulă sunt lacomi care consumă mai mult sevă decât ne dau fructe și acest lucru ne complică să aranjăm pomul. Deci nu se scurtează lăstarul, ci se lasă așa cum este el. Doar că dacă noi vrem să coborâm mai jos coroana, noi facem o tăietură de trecere de la un lăstar mai viguros la un lăstar mai puțin dezvoltat. Acest lucru nu va provoca creștere. Iar pișcările acestea, scurtările acestea de ramuri, doar provoacă creștere. Deci, poftim spre exemplu aici. Am așa un lăstar. Poftim, uitați-vă cât este de viguros. Spre exemplu, eu doresc să îl scurtez, fiindcă el este prea lung. Ce fac în acest caz? În acest caz, eu aici am un lăstar de 2 ani, poftim, un lăstar mai gri, și un lăstar de 1 an. Deci unde eu fac tăietura? Eu fac tăietura aici, unde se termină lăstarul de 2 ani și unde pornește a crește lăstarul de 1 an. Ce îmi dă în acest caz această tăietură? Deci aici am tăiat. Uitați-vă atent că aici am doar formațiuni de rod. Sunt niște pinteni care vor fructifica. Deci acești pinteni nu au putere de creștere. Ele au putere de fructificare. Respectiv, din această ramură eu nu voi avea creșteri mari. Maxim o ramură mixtă de 20-30 de centimetri cel mult.
Deci de aici eu nu voi avea creștere și respectiv această ramură care am salvat-o, eu n-am eliminat-o de tot, eu am retezat-o aici, ea va fructifica mai mulți ani la rând. Deci haideți să vedem. Aici a fost anul trecut scurtată ramura de un an. Deci poftim, ramura de un an a fost scurtată și uitați-vă. Aici a fost efectuată tăietura și poftim câte avem. 1, 2, 3, 4, 5. Deci am 5 ramuri care au pornit în creștere și uitați-vă cât de lacome ele sunt. Poftim. Deci aici a fost tăiat și uitați-vă cât de lacome sunt aceste ramuri. Acum, eu ca să am roadă pe aceste ramuri, eu trebuie să le bag în fructificare. Ele trebuie să intre în fructificare. Iarăși, făcând o tăietură aici sus, eu nici de cum nu impun această rămurică să fructifice, ba din contra o impun să dezvolte alți lăstari. Eu nu am nevoie în pom de atâția lăstari. Eu am nevoie de fructe. Deci deja coroana, poftim cât de mare este coroana, eu am nevoie ea să fructifice. De aceea, ca să elimin acești lăstari, să fac 1, 2, 3, 4 tăieturi, în loc ca să fac aceste tăieturi, eu fac o trecere la acest lăstar, care îmi place cel mai mult, care privește mai mult spre exterior. Deci acest lăstar, eu fac o tăietură de trecere. Uite aici. Aici fac această tăietură. Așa. Și lăstarul care a rămas aici, eu îl tai la un cep. Acesta l-am tăiat la un cep, acestea eu le-am eliminat printr-o tăietură și am lăsat un singur lăstar, atât de viguros, și nu mai fac absolut nimic. Deci poftim, aici am tăiat, am lăsat un cep și aici am lăsat lăstarul întreg și nu-l scurtez, nu-l pișc. Ce îmi dă acest lucru? Lăstarul intră în fructificare. El fiind neatins, el va provoca creșterea la câțiva lăstari nesemnificativi în extremitate, iar de-a lungul acestui lăstar vor fi fructe. Deci acest braț eu în anul viitor îl bag în fructificare. Eu de pe el culeg fructe. Important să cunoașteți că nu se pișcă, nu se scurtează acest lăstar, însă noi îi putem tăia la cepi. Cum ar fi, spre exemplu, cepul dat, care l-am făcut chiar acum. Ce ne dă nouă acest cep? Acest cep, care îl tăiem de 2-3 ochi, 2-3 muguri, el provoacă creștere din fiecare mugur va porni în creștere câte un lăstar, doar că el nu va fi viguros. Spre exemplu, hai să găsim într-un pom, deci poftim, uitați-vă. Aici a fost făcut un cep de 2-3 muguri. Poftim, a pornit să crească un lăstar care nu este viguros și a intrat în rod. Apropo, el nu a fost pișcat niciodată, deci aici s-a bifurcat de la sine și poftim, avem niște lăstari mai slab dezvoltați și aici lăstarul tot este în rod și uitați-vă că este pornit din cep. Uitați-vă aici alături mai am un lăstăraș care la fel este slab dezvoltat, dar este plin de fructe. Deci acești cepi, ei permit să înmulțim numărul acestor lăstărași de un an, care în anul viitor pornesc a fructifica. Deci nu este o problemă dacă noi aici vom avea mai mulți lăstari. Plus, acest cep și acești lăstari care vor porni în creștere de aici ne permit să înnoim ramurile, adică ramurile mai bătrâne, mai vechi, mai groase, care deja nu mai fructifică cum ar trebui. Noi înlăturăm și lăsăm acești lăstărași care au pornit să crească. Deci nu faceți aceste scurtări, faceți tăieri de trecere. Spre exemplu, aici, iarăși, la noi este un lăstar, poftim acesta, este destul de viguros și avem alături un lăstar mai puțin dezvoltat, mai scurt,
care și crește mai mult în exterior, ceea ce ne permite să deschidem mai mult coroana și spre exemplu, cu toate că acesta este deja intrat în rod și el trebuie să fructifice, eu nu am nevoie să-l tai anume în acest caz, la acest pom, dar doar pentru ca să vă explic și să vă arăt, deci se face trecere de la această subșarpantă mai viguroasă la o rămurică mai tinerică. Deci am făcut această tăiere de trecere și nu-i mai fac absolut nimic. O lăs această ramură să intre pe rod. Deci noi trebuie să impunem pomul să intre pe rod, să fructifice, fiindcă asta este scopul, să culegem roadă de pe pom. Deci, cam acestea sunt lucrările. În primul rând, lăstarii de 1 an nu se scurtează. În al doilea rând, lăstarii ce cresc de la baza acestui lăstar se pot tăia la un cep, care este doar un avantaj, nici de cum nu este un dezavantaj. Și atâta tot, adică nu se fac scurtări, ori facem o tăiere de trecere, ori tăiem la cep. Deci acest lăstar noi îl putem tăia la trecere, ori îl putem tăia la cep. Nici de cum nu scurtăm, fiindcă noi provocăm creștere. Deci uitați-vă cât de îndesiți sunt acești pomi și dacă să ne uităm mai atent, practic fiecare ramură a fost scurtată. Deci poftim, ne uităm, aici a fost cândva o ramură de 1 an, poftim, aici ea a fost scurtată și de aici a pornit o ramură lacomă care privește doar în sus. Deci orice crenguță a fost scurtată. Iată aici, spre exemplu, a fost făcută tăietura și uitați-vă câte ramuri noi avem care în anul acesta noi trebuie să le eliminăm, fiindcă sunt prea multe, fiindcă ele consumă în zadar sevă și respectiv calitatea fructelor lasă de dorit. Această metodă de tăiere mai mult se referă totuși la forma pomilor de vas. Adică când facem un vas, atunci lăstarul lăsăm să crească fără a fi oprit. Poftim, spre exemplu, iată, deci avem acest braț, aici am făcut această tăietură de trecere și lăstarul merge în sus. Noi nu îl atingem, el intră în fructificare, aici va porni alte rămurele și deci noi acest lăstar, această subșarpantă o pornim în fructificare. Ceea ce nu putem spune despre lăstarii care au fost scurtați. Deci aceste lucruri am vrut să vă explic despre aceste tăieri. Nu scurtați lăstarii tineri de 1 an la pomii de prun. Faceți trecere sau tăieți la cep, dar nu le scurtați. Acestea sunt reguli simple care nu este greu de le respectat și cu siguranță veți porni fructificarea mai repede la pom decât făcând sute de tăieturi, pișcând fiecare ramură de 1 an. Dacă să vorbim despre pomi de 1 an, 2, 3 până la 4 ani cel mult, acolo ramura de 1 an se scurtează, fiindcă noi avem nevoie să formăm coroana pomului. Deci avem nevoie să înmulțim numărul de ramuri din care să formăm coroana pomului. Acolo normal că se fac aceste scurtări de ramuri. Dar odată ce noi am format deja coroana are este rotată, atunci nu mai scurtăm ramuri de 1 an, lăsăm să intre în fructificare, să evităm această înmulțire de lăstare în pom, fiindcă prin acest lucru noi facem doar lemn, nu facem fructe. Fructele se fac acolo unde se fac mai puține tăieri. Deci vă mulțumesc pentru vizionare, vă spun succes și spor la treabă!